Salutare! Eu sunt Zgârcea și bine te-am regăsit la un nou video de pe canalul meu. Astăzi o să aruncăm o mică privire asupra celui mai ieftin controller pe care îl găsești momentan în România pentru Nintendo Switch. Controllerul a costat undeva la 130 de lei de pe Vexio, teoretic are giroscop, vibrații, un buton programabil de turbo. Mie unul mi se pare că e un preț foarte bun pentru ceea ce oferă. Putem să-l folosim drept controller separat sau putem să-l atașăm la consolă, după cum arată cel puțin pe spatele ambalajului. Este wireless, deci nu are fir, poate fi programat, are giroscop, are vibrații, mai mult de atât ce poți să ceri. Hai să ne apucăm să deschidem controllerul și să vedem ce ne așteaptă în interiorul cutiei. Deci în interiorul cutiei avem un manual de instrucțiuni pentru controller și controllerul în sine. Hai să ne uităm un pic asupra lui. Avem bucata din dreapta și bucata din stânga. Părțile colorate ale controllerului sunt un pic cauciucate, iar în rest avem un plastic care e un pic mai ieftin. Sub controllere vedem că există un port USB-C pentru încărcarea acestora. M-am uitat un pic peste controllerul meu de la Nintendo Switch original și am văzut că cele mai zgomotoase butoane sunt stick-ul, urmat de butoanele din lateral, iar pe locul 3 butonul Home. Am să compar controllerul original cu cel cumpărat acum de pe Vexio să vedem care este diferența între ele ca zgomot. Avem click-ul de pe stick de la controllerul original, iar acum același buton, dar de la controllerul de la Vexio. Continuăm cu butoanele de pe lateral, controllerul original întâi și de la controllerul de pe Vexio. Iar ultimul buton încercat va fi cel de Home, controllerul original, urmat de cel cumpărat de mine. Vedem deci că e o diferență destul de sesizabilă. Pe mine unul nu mă deranjează pentru că l-am cumpărat pur și simplu ca să-l folosesc ocazional când mai am nevoie să mă joc cu cineva. Mă uit un pic peste instrucțiuni pentru că văd că pe lângă butoanele pe care le are controllerul original, acest controller vine cu încă un buton suplimentar pe spate, nu știu exact pentru ce anume. În rest, în afară de butonul turbo pe care îl mai avem, toate butoanele sunt identice celui original. Potrivit instrucțiunilor, văd că butonul de pe spate este pentru programarea anumitor comenzi. În rest avem în cutie un cablu de încărcare. Văd că e USB tip C și nu în ultimul rând avem și partea de încărcare a controllerului. Uitându-mă un pic mai atent la controller, văd ceva, dar nu știu dacă este neapărat o problemă. Pe termen lung totuși s-ar putea să fie. E vorba de stick și anume văd că, dacă mă uit mai atent, e o distanță destul de semnificativă între stick și partea de exterior a controllerului. O să dau un pic zoom să vedeți mai bine. Exact la chestia asta mă refer. Cum ziceam, sper că pe termen lung să nu am probleme din cauza asta cu el. No, acum hai să încercăm să conectăm controllerele. Momentan cel puțin văd că nu se bâție la fel de tare ca la controllerul original când este pus pe consolă. Ce mi se pare foarte mișto e că aici în bucata de mijloc putem să ridicăm capacul și înăuntru avem un loc pentru card microSD și două locuri pentru câte un joc. Hai să încercăm să legăm controllerul acum la consolă. Bun, acum o să scot controllerele din bucata asta de mijloc. Un pic ce mă enervează la ele nu e atât de mult că se aud butoanele în sine, cât mă enervează că zdrângăne controllerele dacă te miști un pic cu ele. Conectarea deci văd că merge instant dacă introduci controllerele în consolă. Acum să vedem dacă funcționează și toate butoanele. Pe spate văd că butoanele astea sunt foarte ușor de apăsat din greșeală pe ele. N-am mai avut până acum un controller care să nu fie original de la Nintendo Switch, deci nu pot să mă pronunț neapărat, dar cred eu totuși că motorul de vibrații de la controllerul ăsta e un pic prea tare, prea, nu știu. Văd că la jocurile simple precum acesta funcționează chiar ok, fără probleme, n-am nimic de reproșat. Hai să încercăm acum la un joc care ne cere și giroscopul să-l folosim, să vedem dacă funcționează cum trebuie. Teoretic ar trebui să scot controllerele acestea din consolă și să văd dacă funcționează cum trebuie. Văd că le ia singur, dar am impresia că momentan nu sunt conectate la consolă și va trebui să le conectez eu.
Nu-mi dau seama exact de ce, dar nu reușesc nici cum să le conectez la consolă. O să încerc să îi pun cablul de încărcare, poate din cauza asta. Am pus controllerul la încărcat și să încercăm acum să-l conectăm. Da, acum văd că funcționează. O să conectez și celălalt controller, dar nu o să le pot pune în cadru din simplu fapt că nu am un cablu atât de lung încât să se vadă în cadru. Văd că deși mi-era un pic teamă când am comandat controllerul că s-ar putea să nu funcționeze la orice tip de joc, funcționează fără nicio problemă. Nu simt că ar exista vreo întârziere care să mă deranjeze la controller, mie cel puțin mi se pare că este cam la fel ca la controllerul original. În concluzie, eu cel puțin consider că acest controller își merită toți banii, mai ales având în vedere că o pereche originală de controller este cam la preț dublu față de cât am dat. Vorbim până la urmă despre un controller wireless care are și giroscop, funcționează pentru orice joc și am impresia că singura chestie ce lipsește ar fi senzorul de mișcare pe care îl găsești sub controllerul roșu original. Cam atât zic eu că am avut pentru videoul de astăzi, eu unul sunt mulțumit de ceea ce am achiziționat, îți mulțumesc frumos pentru vizionare, nu uita să lași un comment, dai like și subscribe și te invit să vezi și celelalte videoclipuri de pe canalul meu. Eu sunt Zgârcea și te-am lăsat. Salut!